Rocco. Ia, jos și vă jucați, da? Hai, Judy. Hai, Judy. Ma! Tu reauă, tu. Tu reauă, tu. Hai, de la buța. Nu fi rea, Judy. Da, David. Ia uite cine a venit, Diana. Ha, ha. Dă-te, Roxy. Ia uite și pe Diana. Ia uite și pe Diana. Diana. Ia. Hai, jucați-vă voi.